Bună ziua din nou, dragii mei! Mulțumesc că ați urmărit videoclipurile mele. Tot ce trebuie să faceți este să faceți abonare, clopoțel, pentru că, uite, astăzi facem cel mai nou episod, continuarea episodului numărul 1, cum să-ți faci gazon singur acasă. Astfel, în primul episod ați văzut că prima dată am intrat cu motocultorul de la Stihl, care bineînțeles că l-aveți pe filmări, o să vedeți că este un motocultor foarte bun, deci de la Stihl MH600. Cu ocazia asta mai puteți vedea la lucru motocultorul. Deci ce am făcut prima dată, am desțelenit pământul, un pământ foarte greu, l-am lăsat, în cazul meu, dumneavoastră nu trebuie să lăsați chiar așa mult, l-a uscat rădăcinile, ca să spunem așa. Deci tot ce a scos el din pământ a avut timp să se usuce. După cum vedeți, este un pământ acum curat, fără buruiană. Între timp, ca să nu stau, am făcut o platformă, ca să spun așa, betonată, nu-i betonată, e din dale, pentru a putea să facem un mic foișor aici. O să vedem probabil la anul construcția, anul ăsta nu o să apucăm să facem. Deja am făcut un mic party aici, a fost ok, la lume i-a plăcut, la umbra nucului, care o să mă încurce un pic, o să mai vedem cum facem foișorul, poate îl încastrăm în nuc, rămâne de văzut. Deci, continuarea este foarte simplă, da? Acum ce am mai făcut aici și asta trebuie să faceți și voi, am tras încă o conductă pentru a face irigarea automată. Trebuie să o trageți înainte, dar atenție să o puneți suficient de adânc pentru a nu îngheța și respectiv să nu o tăiați cu motocultorul. Acum, eu știu unde se află conductele, nu o să intru pe acolo. Ce o să mai vină făcut aici și o să fac după ce mai amestecăm încă o dată pământul pentru a-l face foarte fin, este că în această zonă vreau să fac un șanț pe care să pot să duc atât apa curentă din puț, vreau să fac aici undeva în zona asta un mic robinet și respectiv la fel pentru o viitoare irigare, să spunem, sau să fie tras aici, asta este ideea. Și înainte să faceți gazonul definitiv, prima dată vă băgați conductele, da? Dar nu le băgați până nu gătați de lucrat cu motocultorul. Deci, haideți să îi dăm ok și să vă arăt cam despre ce-i vorba, da? L-am pus, nu l-am pus pe 1, greșeala mea. Iată, uite. Așa, a pornit. Și acum trebuie efectiv să intrăm în pâine, cum s-ar spune. Trebuie foarte bine apânat. Mai sunt rădăcini. Pot să vii să filmez un pic mai de aproape. Acum sunt pe turația întâi, dar probabil că o să trebuiască să trecem pe turația a doua. Ce se vede la noi este foarte clar, avem un surplus de pământ care va trebui să-l luăm de aici după ce îl apânăm foarte bine. Asta cred că o să vedeți în episodul 3, cum se face. Și tot în episodul 3 o să semănăm gazonul. Până atunci trebuie neapărat să intrăm în pământ, să-l facem făină, așa îi spun eu, și să adunăm pe cât se poate toate resturile de cărămizi, de știu eu ce mai găsim pe aici, bucăți de crengi și așa mai departe.
Uite, de exemplu, aceasta este o bucată de rădăcină pe care va trebui efectiv să o dăm la o parte, pentru că nu este ok să rămână în gazon. Sunt foarte multe bucăți, o să le adunăm cu o greblă. Ideea este că pământul la final trebuie să arate ceva de genul acesta. Trebuie să fie foarte fin, pentru că numai așa putem să continuăm operațiunea, da? Astfel, acum doar o să-l apânăm în continuare și la final, după ce este apânat, o să vă arăt mai departe cum o să arate acest pământ în momentul în care este pregătit pentru nivelare. Deci, deocamdată, asta facem. Deci, am terminat cu prima parte. După cum v-am spus, este făină, se și vede. O să mai, după ce strângem resturile, cum v-am spus, cu o greblă, da? Le vom strânge toate, ceva în genul ăsta, da? Vedeți că sunt foarte multe, tot soiul de resturi. Practic nivelăm pământul ca să știm cota la care suntem. Noi vrem să ajungem la cota asta de aici. Astfel o să trebuiască prima dată să strângem cu grebla. O să dăm tot pământul frumos așa la o parte, ca să-l aducem. Vedeți că suntem, deja se aduce la cote. Așa. Deci practic asta trebuie să faceți și dumneavoastră, să-l aduceți la nivelul la care a fost celălalt gazon într-o primă fază. Și toate resturile acestea vor fi strânse și scoase din gazon. Acum nu o să stau să vă arăt tot ce fac eu, că nu prezintă interes, că asta trebuie să faceți dumneavoastră, dar despre asta e vorba, da? Cu ocazia asta luați și borzii, da? Adică pământul care n-a reușit motocultorul să-l spargă, îl adunați frumos și o să vedeți că în episodul 3 pământul care va fi pregătit pentru însămânțat va arăta cu totul altfel. Deocamdată asta este etapa ce trebuie să o faceți, nu avem ce face. Dacă aveți un pământ care nu e, un teren care nu e atât de nivelat ca la mine, ați scăpat mai ieftin. Da? Asta este. Bine, păi în episodul numărul 3 o să vedeți deja ce am rezolvat și cum o să arate pământul care va fi gata pentru însămânțat. Bine, și acolo e o etapă. După ce gătați cu nivelatul, vă recomand să mai dați o tură cu motocultorul pentru a-l aduce din nou la un stadiu bun. Cam asta a fost în episodul zilei de astăzi. Vă mulțumesc, aștept să comentați dacă aveți ceva de comentat, eu vă răspund. Abonare, clopoțel și ne vedem în episodul numărul 3. Mulțumesc frumos, la revedere!